Bine. Hai că mi-am făcut și o casă. Am pus acolo focul. Sper că n-a mai rămas nimic. Rucsacul ăsta, dar hai să mă culc. Ce dimineață. Ce e acolo? Bă, ce e aici? Bine. Văd aici, aici bagi casete. Acolo două boxe mari și văd că cablul ăsta roșu duce. Și cufărul ăsta. What? Dar nu mai e o casetă. Bun, hai să o pun aici să văd. Ce nu zice? Nu se aude nimica. Alo? De ce nu se aude? Nu se aude. Hai să mai pun asta. Stai, se aude ceva. Deci jur că s-a auzit ceva. O zis că un copil era omorât de Herobrine și este un cufăr aici. Să-mi bag eu piciorul. Nu mai ascult eu caseta asta. Du-te acolo de casetă. Și tu asta la fel. Bă, dă să le iau și să le pun de aici, mă, că nu. Wow. Ce... Pleacă! Păi nu mai ascult o casete, ce m-am speriat și după aia. Bă, rucsacul îl iau cu mine. Bun. Deci au zis că găsesc un cufăr, dar nu știu pe unde. Nu-i pe aici? Pe unde să fie? Ok, uite aici. O carte, ce cu e aici? Hai să citesc. Salut, stai. Salut, sunt Herobrine și eu nu pot trăi fără Creative, beau lavă și mama și tata este Wither și mama este Dragon. Eu pot să învii monștri Herobrine. O zis că poate să învie monștri și să... Mama și tata sunt dragoni? Stai, nu mai înțeleg nimic. Deci mama lui este dragon și tatăl lui este Wither. Pe bune. Mamă. Lăsă rucsacul ăsta aici. O să pun aici carte. Data trecută am carte. Ce-a întâmplat?